În vremea copilăriei mele, bunicii au avut o prezență oarecum discretă, ei plecând mult prea repede din această lume. Nu m-aș fi gândit, deci, că voi lucra cu persoanele de vârsta a treia și că voi găsi o bucurie interioară greu de aflat în alte contexte. Am început în septembrie 2010 cu celebrul de acum Club al Seniorilor din Biblioteca Județeană Panaitistrati Brăila. Înaintea primei întâlniri, m-au frământat o noapte o mulțime de întrebări. Ce aș putea să le spun? Cum ar trebui să mă comport astfel încât să nu supăr pe nimeni? Voi regăsi atmosfera din casa bunicii mele? După ce promovarea a fost făcută ca la carte, după ce m-am pregătit psihic pentru marea întâlnire, iată-mă sunt ziua cu pricina în fața a cinci persoane. Unde am greșit? Ce se poate îndrepta? De atunci însă, al ataque, borriquito como tú, tengo sabe de la un borriquito como tú, yo sé más que tú, un borriquito como tú, tengo sabe de la un borriquito como tú, yo sé más que tú. De atunci însă, la fiecare ședință vin noi membri, astfel încât am ajuns la 40 de bunici care și-au dorit diversificarea activităților. Dansăm, mergem astăzi la restaurant și în călătorii, am făcut cursuri de engleză și de calculatoare. Dar cea mai importantă activitate a noastră este cea legată de teatru. Oameni care au activat o viață ca profesori, economiști, medici, ingineri, care nu au avut prin urmare preocupări artistice, au ajuns pe scenă ca protagoniști în spectacole de succes în Brăila și în țară. Prin câștigarea proiectului Teatru Lectură, modalitate de atragere a publicului în biblioteci, am reușit să obținem finanțare pentru instalațiile de sunet și lumini, precum și pentru cortină. Aceasta ne-a ajutat să ne pregătim mai bine spectacolele și să ajungem prin locuri noi și la oameni dragi. Mediaș, Sibiu, Brașov, Galați, Tulcea, Maramureș, Neamț. Bunicii artiști și-au făcut astfel viața mai frumoasă, iar eu mi-am găsit menirea. Morriquito como tú, tengo sabe de la un morriquito como tú, yo sé más que tú. Un morriquito como tú, tengo sabe de la un morriquito como tú, yo sé más que tú.